1900. La 36 ne jucam Untitled Boxing Game sau cea de genul, nu știu. Da, m-am mai jucat eu mai de mult. Dar nu m-am mai... Da, cum am mai spus, nu m-am mai jucat de mult. M-am jucat, cred că acum un an, doi, cu un prieten. Și m-am mai jucat, ia să vedem. E bun? E... Hai că e bun pe drept. Dar e... Bă, văd că înainte erau și epice. O să numesc mitice. Am să pretind că legendariul e cel mai bun. Eu mai adăug și un spin. E cel mai bun. E legendar! No way! Era legendară! Bro! Mi-a dat legendară! Bam! Hulk! Bam! Și avem pe Ghost! No way! Și mi-a dat Hulk! Oh my god! Bro! Cum? Nici n-a... Filmam 2 minute și deja mi-a dat Hulk. In your madness, you only really on your instincts and lose sight of what's in front of you. Ability sway back, ultimate pure violence. Pe ăsta nu-l mai schimb niciodată, să fiu eu. Deci, dash, cu heavy-ul, light-ul, hai ca heavy-ul. Bă, nu? Sau, ce ăsta? Uite, base aici, sub ăsta. Pică, ce ăsta? Aici? Bro, nu, mi-a dat o legendară. Maraș. Am pus aici. No way. What the fuck? Așa arată asta. No way. Da, hai cam. Na, mână. De aici. Ha. Bro! Băga mea! Și cum să-l bat pe ăsta, mă? Acum și cum să-l bat pe ăsta? A lăsat acolo să se uită acum. Bro! Asta e prea bun, bă, nu ești ceva. Nu mai acum. Nu. Joc cu ăla, bă, nu mă joc, bă, ce handicapat.
cu asta. Stamina broken. Băgăm și cu counter-ul, mătii. N-am... Bro, e prea handicapat. Bro, nu. Îmi sparg nervii aici. Nu. Cu counter-ul, mătii. Nu! Ce mă enervează cu asta de căcat. Băgam așa. N-am mână de aici, bă. Și mâna să plec. Ce la Bloodlust. Lasă-mă, bă, să plec! N-am mână de aici. Bum. Am lag. În sfârșit! Nu mă las să plec. Wow! Nu, de aici. Opa! Wow! Mamă, păcat. Dar nu înțeleg ce e cu bara aia de
din stânga în jos. Cred că asta e ultima rundă. Da, bă, da. L-am bătut. Oh, wow. Match complete 200, win bonus 200, defense... O ieșit. Defense bonus 0, counter bonus 30, dramatic bonus 50, am înțeles. A, noi, sau? Nu știu. Ia mă. Wow, am dat mă. Cum ies? Așa. Mă. Quest-uri, am făcut ceva, nu. Titluri. Oh, hei, uite. Oh. Bă, câte am! Bro! Avatar editor. La costă. Unde e inventorii? Aici? Nu. Shop? Aici la shop? E inventorii, da. Ce-s lucky? Ce mâna e? Ce? O, mănuș! Open. Da, toate astea, să văd ce mănuș îmi pică. Oh. Prăjitură. Open, yes. Infected. Luca. Da, mă. Brains. Cred că le vând pe astea două. Și pe asta îi dă coaip. Titluri. Cred că asta e cea mai bună. Nu știu. Acum. Am un win strike aici. Aici sus. Pe asta nu e. Da, în fine. S-ar putea să închid aici videoclipul, că YouTube-ul nu știu ce, dar nu mă lasă să-l postez dacă e prea lung. Deci eu am fost Zatrix. Nu uitați să dați like și subscribe. Pa, pa!